Știi că multor oameni le este frică să ceară recomandări? Nu este vorba despre tine, nu-i așa? Ei, vezi, tu am avut șansa să lucrez cu numeroși antreprenori cu afaceri mici sau mijlocii, consultanți independenți sau profesioniști financiari și oameni de vânzări din numeroase industrii, iar problemele sunt mereu aceleași. Uite, 6 preconcepții cel mai des întâlnite de la clienți. Nu știu cum să cer recomandări fără să par insistent. Sau nu vreau să periclitez relația cu clientul meu. Nu vreau să pară că am nevoie de ceva. Sau nu sunt sigur dacă am oferit suficientă valoare încă. Nu vreau să pun oamenii într-o situație stânjenitoare sau dificilă. Sau pur și simplu nu-mi place când sunt refuzat. Nu și nu și nu și nu. Le-am auzit pe toate. Ei bine, orice preocupări ai sau probleme cu privire la cererea recomandărilor, ele pot fi rezolvate cu procesul potrivit dacă și numai dacă ești dispus să treci peste preconcepții. Sunt Elena Paraschiv-Pop, consultant comercial B2B și fondatorul Business Mind, iar în acest videoclip îți voi arăta cum să generezi mai multe recomandări în 5 pași ușor de implementat. Urmărește-mă până la final și vei avea un proces complet de generare de noi lead-uri prin recomandări. Așa că, hai să începem! Nu este niciun secret pentru nimeni că recomandările prin viu grai sau afacerile din recomandări sunt unele dintre cele mai eficiente modalități de a atrage noi clienți, în timp ce îți întărești practic relațiile cu clienții existenți. Dar, deși este o tehnică foarte puternică și practic gratuită sau oricum costă foarte puțin, antreprenorii, consultanții sau oamenii de vânzări nu o aplică la potențialul său maxim. Ia gândește-te la următorul scenariu. Cum ar fi dacă primești câte o recomandare de la fiecare client al tău în următoarele 60 de zile? Îți vei dubla baza de date de clienți? Ce ar însemna asta pentru venitul tău potențial și câte afaceri sau câte persoane vei ajuta? Acesta este momentul în care, dacă consideri că informația este relevantă pentru tine, am să te rog să te abonezi la acest canal, mă va ajuta foarte mult, și apoi să apeși butonul de like pentru a fi la curent cu noutăți. Bun. Acum, hai să vedem care sunt cei 5 pași pe care i-am pregătit pentru tine. Pasul 1. Apreciază-ți cu adevărat clienții și lasă-i să vadă și să simtă asta des. Aceasta este cel mai importantă valoare pe care o poți da, deși trecută cu vederea pentru a genera recomandări nelimitate. Multe afaceri se concentrează mai mult pe profituri decât pe oameni, iar dacă te vei concentra doar pe profit, poate fi în detrimentul succesului, iar succesul prin recomandări apare atunci când ai o viziune mai largă decât profiturile și găsești metode de a îmbunătăți viețile clienților tăi. Așa că uite o acțiune recomandată. Cel puțin o dată pe lună, fă-ți timp să comunici cu clienții tăi și arată-le că îi apreciezi cu adevărat. Trimite-le ceva valoros care este neașteptat. Poate fi un raport sau orice bonus sau poate o știre pe care ai găsit-o. Important este să fie relevant pentru ei și să faci asta în mod regulat. Pasul 2. Creează o experiență excepțională de fiecare dată când interacționează cu tine sau cu afacerea ta. Dacă poți transforma a face afaceri împreună într-o experiență excepțională, clienții tăi vor dori să împărtășească lucrul ăsta și cu alți oameni. Pentru că, reține, oamenii caută experiențe excepționale. Așa că, uite un exemplu. Există un antreprenor care are o relație foarte bună cu o cafenea din oraș. La fiecare 8 săptămâni își invită clienții în persoană la o întâlnire de expertiză, iar cafeaua și prăjitura sunt din partea casei. Fiecare client care participă primește un card și un voucher din partea proprietarului cafenelei. Pe card scrie: mulțumim pentru că ne-ați trecut pragul astăzi și ne-ar face o deosebită plăcere să reveniți în curând. Iar voucherul include promoția Buy One, Get One Free. Deci clienții sunt încurajați să revină. Și pentru că proprietarul afacerii își expune cafeneaua la noi clienți potențiali, antreprenorul achită doar comanda pentru cafeaua și prăjitura consumate de clienții săi. De obicei, cam 10 clienți participă, iar costul anual este de aproximativ 500 de lei. Este doar un mic extra touch care poate transforma experiența cu afacerea ta într-una excepțională. Așa că uite o acțiune recomandată în acest caz.
Gândește-te la modalități prin care poți transforma lucruri mărunte în experiențe excepționale. Poate poți folosi exemplul prezentat de mine sau ceva similar pentru a te conecta cu alți profesioniști și în același timp să oferi valoare clienților tăi. Cum ar fi să începi chiar astăzi să creezi experiențe excepționale? Pasul 3. Oferă clienților tăi stimulente pentru recomandări. Dacă ai o atitudine pasivă față de aceste recomandări, înseamnă că stai pe un sac de bani și ai nevoie să găsești modalități de a stimula clienții să redirecționeze recomandări către afacerea ta. Aceștia ar putea fi recompensați cu cadouri gratuite, precum o sesiune de training cu tine, sau un voucher la spa, sau o cină, sau chiar o remunerație în bani, precum procent din vânzare. Indiferent de modalitatea pe care o alegi, pentru a oferi recompense, important este să fie ceva de care clientul tău să fie atras. Uite o acțiune recomandată în acest caz. Recompensează-ți clienții care te recomandă. Gândește-te la recompense care ar putea fi atractive pentru ei. Dacă lucrezi cu clienți care utilizează des echipamente la job sau doar le place să facă shopping, le poți oferi, de exemplu, un voucher la EMAG. Sau dacă pur și simplu nu știi ce anume să le oferi, ține minte că recompensa în bani este întotdeauna motivantă. Pasul 4. Fă în așa fel încât clienților să le fie ușor să te recomande. Dacă vrei să primești multe recomandări, trebuie să faci în așa fel încât clienților să le fie foarte ușor să spună prietenilor și partenerilor de afaceri despre tine. Nu te aștepta acum ca aceștia să se dea peste cap pentru a te ajuta să îți promovezi afacerea, însă trebuie să fie cât se poate de simplu pentru ei. Altă acțiune recomandată în acest caz ar fi să creezi un pachet de recomandare care să îl oferi clienților. Cere acestora să fie ambasadori ai afacerii tale pentru că dorești să lucrezi cu persoane similare. Pachetul ar putea include un document creat profesionist care explică de ce recomandările sunt importante pentru tine și o serie de carduri, invitații sau linkuri recomandate pe care clientul tău le poate distribui ușor pe e-mail sau rețelele sociale. Întotdeauna trebuie să te asiguri că totul este prezentat cât mai profesionist posibil pentru a crește valoarea percepută a serviciilor sau produselor tale și pentru a începe cu dreptul relația cu noi clienți. Pasul 5. Cere recomandări la timpul potrivit. Când este cel mai bun moment să ceri recomandări? Oricând. Dacă ai urmărit pașii de până acum, înseamnă că ai arătat clienților că îi apreciezi. Le-ai oferit de fiecare dată o experiență excepțională, le-ai oferit stimulente ispititoare pentru a te recomanda și ai făcut în așa fel încât le este foarte ușor să te recomande. În acest moment ar trebui doar să fii capabil să soliciți oricând recomandări de la clienți și ar trebui să ai deja rezultate foarte bune din această practică. Așa că ultima acțiune recomandată este: cheia aici este să acționezi acum. Concepe un e-mail chiar astăzi și doar transmite-l clienților tăi, informându-i cât de mult îi apreciezi, cât de mult îți place să lucrezi cu ei și include ceva ce îi poate ajuta și le aduce valoare. Apoi, în următoarele 6 până la 8 săptămâni, dezvoltă pachetul de recomandări și începe să-l utilizezi. Ieși din zona de confort și acționează. Afacerea ta și clienții recomandați îți vor mulțumi cu siguranță. Dacă ți-a plăcut materialul, nu uita să apeși butonul de like și abonare. Pe data viitoare!